85 de icoane furate din patrimoniul național au fost recuperate în ultimul an de polițiștii români pentru a discuta despre strategiile de combatere a traficului de bunuri culturale, de patrimoniu, polițiști români, străini și experți din țările europene, reprezentanți ai Ministerului Culturii, dar și ai societății civile, s-au întâlnit pentru 3 zile la un simpozion. Angajații Inspectoratului General al Poliției Române și ai Inspectoratului Județean de Poliție Hunedoara, în parteneriat cu Asociația Clubului Inspectorilor Șef din Poliția Română, Consiliul Județean Hunedoara și Muzeul Civilizației Dacice și Romane Deva și Fundația Colegium 21 au organizat simpozionul de la Giagiu Băi. La eveniment au participat experți din Austria, Franța, Italia, Republica Moldova și Macedonia. Suntem gazdă bună pentru mai multe țări europene, facem schimb de bune practici, este un lucru foarte bun pentru că și-a dovedit utilitatea. Ne putem lăuda cu rezultate remarcabile. Constituim misiuni de specialiști care se duc să le recupereze și de asemenea alocăm fonduri. Este până în prezent singurul simpozion care are în vedere o problematică internațională. La eveniment și-a făcut apariția și un reprezentant Interpol, care și-a arătat susținerea. Lo scopo è di presentare tutti gli strumenti che vengono creati e messi a disposizione non solo dei servizi di polizia, ma anche di altre organizzazioni internazionali come l'UNESCO, l'ICOM o delle associazioni civili rappresentate dalla collega e amica Monica qui accanto a me, per aiutare la popolazione in generale a proteggere e tutelare il proprio patrimonio culturale. Icoanele furate au fost incluse într-un catalog numit Restitutio in Integrum. Autoritățile hunedorene își doresc ca obiectele de patrimoniu să fie recuperate și păstrate la Muzeul Civilizației Dacice și Romane Deva. Muzeul Civilizației Dacice și Romane Deva, cu sprijinul Consiliului Județean Hunedoara, este pregătit să preia în gestiune o parte dintre obiectele de patrimoniu recuperate de colegii de la IPJ Hunedoara. Tocmai pentru acest sentiment de responsabilizare a întregii societăți este cel pentru care noi pledăm, noi Fundația Colegium 21. Simpozionul internațional, cooperare internațională și strategii de investigare a furturilor și traficului cu bunuri culturale mobile este la a 2-a ediție.